să nu mă piardă printre atâția oameni înalți, ca niște munți. Și mama e înaltă, să fie de vină tocurile care o înalță cu mister, sprân albastru care nu e pe înțeles. Eu constat în minte, mama e până în cer. Ea miroase a lapte și a plăcinte calde și din geante spate, în vilte în foi, prăjituri pufoase date prin cacao. Ah, cum știe scumpa ce așteptară în noi? Cine-o fi gândit așa matematic? Am părțit-o în două, cât și noi suntem, câte o mână pentru a ne strânge în brațe și cât un genunchi ca să ne așezăm. Noi știm sigur, mama este doar a noastră și doar noi în drepturi suntem de săpoți. Să sărim în brațe, să o tragem de poale. Astăzi, fără drepturi, mamă strigă tot. Nu mai poartă tocuri, mai puțin zâmbește. Fața i-a obrăzdat-o riduri adânci, de la lacrimi poate, ori de la necazuri. Și nici glasul nu e cum era atunci. Nici mie de-a dracu nu mai încape cât n-aș da acum rochii azurie. Dar mă plin cu gândul ce mi-a împăcare. Mama mea trăiește în copilărie. Bravo, bravo!